Hallo! Sper că ați avut o zi minunată cu multă comunicare în limba germană. Am vorbit astăzi la unul dintre cursuri despre prepoziția Zeit. Și aș vrea să vă reamintesc faptul că, ca să întrebăm de cât timp face o anumită activitate în limba germană, putem să folosim și întrebarea Seit wann, dar și wie lange. Da? Ambele pot să aibă sensul acesta de cât timp face o anumită activitate. Zum Beispiel, seit wann lernst du Deutsch? De când înveți limba germană? Sau wie lange lernst du schon Deutsch? Același lucru înseamnă Ich lerne Deutsch seit 2 Jahren. Nu uităm că după seit vom pune cazul dativ, adică substantivul care urmează după va sta în dativ. Ceea ce înseamnă că la plural o să am un n în plus, da, la finalul substantivului. La masculin și la neutru, articolul are terminația em, da, de exemplu dem,